Societățile economice sociale sunt un concept nou pentru România, însă pentru comunitățile locale este practic o mană cerească, fiindcă vine să rezolve nu doar problema socială, ci și să genereze o dezvoltare economică, creând astfel locuri de muncă și venituri suplimentare la bugetul local. Societatea economică socială care se ocupă de spații verzi la noi în comună va rezolva pe lângă cele două probleme enunțate anterior și problema spațiilor verzi, care sunt deficitare în momentul de față în Comuna Dudeștii Noi și care, prin înființarea acestor societăți, vor căpăta o nouă față, va schimba, practic, aspectul general al comunei și, pe lângă acest lucru, cetățenii care vor dori să-și înfrumusețeze spațiile verzi din fața locuinței vor avea personal specializat care să-i sfătuiască în acest sens. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013 investește în oameni. Conținutul acestui material nu reprezintă în mod obligatoriu poziția oficială a Uniunii Europene sau a Guvernului României.